Cursul de finanțe este răspunsul la toate întrebările tale legate de domeniul financiar din Germania, prin care tu o să poți ști exact ce înseamnă fiecare produs financiar și dacă este aplicabil pe situația ta personală. De aceea te voi învăța pas cu pas ce trebuie să faci cu finanțele tale pe fiecare categorie în parte, pentru ca tu să te poți descurca în fiecare situație critică pe care o vei întâlni în viață. Fie că este vorba despre educație financiară, investiții, asigurări, credite sau integrare în Germania, îți ofer posibilitatea de a învăța de la mine exact ce ai de făcut. Este un pas benefic pe care trebuie să-l faci, pentru că odată ce știi ce ai de făcut, va fi totul mult mai simplu pentru tine. Biletul pe care îl vei achiziționa este un pas către libertatea ta financiară și obiectiv îți confirmă că ești pregătit să preiei controlul asupra propriilor finanțe. Sunt Andrei Drugă, fondator Învață Finanțe, prima platformă din Germania de educație financiară în limba română, care te va ajuta să înveți tot ce ai nevoie pentru a reuși pe plan financiar. Toate subiectele din cursul de finanțe vor fi la dispoziția ta online, ajutându-te să înveți de oriunde vrei și când ai timp, oferindu-ți posibilitatea de a ști mult mai mult decât știi în acest moment. Iar ca totul să fie un beneficiu complet, am pregătit mai multe cursuri surpriză care le vei putea vedea, învăța, aplica pentru a-ți mări veniturile în cel mai scurt timp posibil. Te invit să te dezvolți și să te pregătești pentru a-ți conduce finanțele personale la un nivel validat și profesionist.